Bună seara, tenisis nutritori! Ghina Flămiera, tu mobetea, tu joia de mobete armânească. Tora seara armânem București. Vol avem oaspi Alexandru Buicliu. Alex cara snavză, cara snăvesti, plăcărțim să deșclid camera și audio. Și să închisim mobetea. Perios ne veniște mobetea armânească, Alex. Bună seara, Jnim Vaflai. Versescu că mi călesit să zbărăscu și o cu armuie și să-mi aflu cu armâna mea. Așa este, știi, noi este Ilia Harauă. Nu voi să găsesc să spunem de ta horihită că ațeiții vor să baga întrebări, Alex, pot să da restul lucru, sunt live-ul, ți se zvârtește tora pe frânza de Facebook, Armâna mea media, și v-ați de mapanda si tu moabetea ți vă avem, am vrliga de vărăsihati. Alex, ca de cafioară, nu știu care ați văzut și vără de emisiile noastre, acolțim cu întrebarea ți ține de zărținli a cafeului oaspeții, ți-l avem pe emisia românească. Așa că să ne spui știne de zărțina ta la românești, ți știi de ți fumei, de la Dada, de la Fendi, de la Paplu, de la Maia, de au venit, au ațitu România, care să știi, care nu a cât întică suri, este luri, așa că te ascultăm. Pupâinii din partea al tata, de la Buicliu, sunt fapt călive, liveți, așa aveau adrat cu cartea lor, și de-apoi venir cadrilater, de-apoi venir călăraș, îi mai mintire de-apoi dispărțări pe papului de la Timișoara, stonară înapoi, și tusonii vine București. Și pe pâinii din partea al mama, de la Zarcu, ei sunt o față durustor, de-apoi vine Sarighiol de Al și de-apoi vine Constanța. Pe pâinii și din partea al mama și din partea la Fendi, zic al Mana, al Dada, cum ia să imagine, cum facem mobetea? Este cam aleșor. Doi sunt căliveni. Eu hiu călivean de dauli părți. Are că ți stii perifin sector cu asta. Căliveanii... Știu că de la călivi sunt multe perifani. Perifan, așa. Situația toți armânii sunt perifan. Nu mai este ca mă absent perifan, mă mult perifan. Alex, tora, numai ta avem zburătă de mult chiro, am eu mi hărsesc cu sabdu că zburești să ună limba armânească mult chischină. Și asta nu este un lucru de arada și că să hăristusim că țănuși limba armânească este că au avut șangătan. Este zori să aflăm tu chirolodează tineri ți zburăsc cu ghinii armâneaști. Tini, nu știu, Marta Lipăsescu, Constanța a crescut și București. Eu ies cu faptul București și știu la păpâni din partea almană de la Zarcu și de până pe la 4 ani și de-apoi vin București și ordinam și Constanța. Ok. Care va zic că nu ai atât multe aducere aminte de la Chirola, dar ai mult unic de Constanța. Ai aducere aminte de Chirola când tu te piruțai m-a amânat, am dat crescut. Am aminte de Chirol când eram mic. Vreau să aduc nici aminte de Constanța cât se. Că ai tu că se băia este un că se bă mult mai mic de București. Eu București este zori, zicem, să afli una suțată armânească. Suțată mi voi zic oameni, mai mulți armâni adunați pe un loc. Și Constanța, când sunt uși mai mulți armâni, cam a pridunat locul, scânoscu să adună cam mult. Și trebuie să vreau să te întreb, te aduțările la minte, ți le-ai de andarai tine ficiuric de Constanța, de bana de acolo și desi a avut și una bană de adun, tu una suțată, tu una fară armânească de acolo. Ne-aduc aminte de Constanța. Constanța, cu toate că zburaște mai mult armâneaște și sunt mai mulți armâni, Constanța zbura mai mult mucănește. Și zic bine că nu par ambiția zburăți cu armâneaște până pe la 19 ani, cât hinghiți, când a ajuns la asociată București și au adrai mulți soți armâni, care erau și de Constanța, că mulți de la asociata de București sunt șciori, fiate, veniți de Constanța cât de București și au zic că ambiția armânește neamăghini și armași cu mulți soți de-aua.
Je vas zbrăm cam anclo de lucrurile astea, de cum te apropiaști de lumea românească. Să ne dăm aminte cu o întrebare care ține de zănățile tu care ai lucrat tine până ora. Ai BTC studii tu domeniul ăsta de economie. După ce BTC și facultatea ai lucrat tu domenii ca legături cu muștirații, customer relations, zicem, tu domenia de andrizare de vindere, e tu domenia de marketing. Vreau să te întreb așa de ca fi unul de aceste zănăți prin care trecuși. Tora și director adjunct tu un minister. Eu lucrez cu părații. Ea dar cam alișor darea de părați cât cât emburlăchi. Vreau să te întreb prota te zânățile astea prin care trecuși tine, să ne spune cheamă prota tu ca fi una de tiale ți ara n-ai mazorii și după aia ți-am vițași dit ca fi un domeniu tu care lucrași. Ca fi un loc, eu fui învățat multe lucruri. Protul loc la eu lucrai, eram făcut la teta mea Americii și lipseați mai șed și mi turnai cu mindoiera că voi să mi tornu și mi acasă de lucru. Să nu mai șed. Aveam 19 ani, hingheța atunci și zici că voi să mi tornu și să mi acasă de lucru. Și ședui la protul loc lucrai vreo 3 ani jumătate. Era protul loc eu lucrai. Eu învățai lucruri. Lucruri ți nu le înveți tu sculiși, le înveți n-ai mai gândit când o dar lucrul. Și după 3 ani jumătate lucrai neș cât cofas. Eu i-am avut care de mine, cheamă Iancu Guda. Acolo era un tihăiar român. E așa. Eu neșu acolo după ce tu dau ni 11, el avea ajutat soțata armânească, snițem acolo și mai mulți armâni, eram vreo 7-8 armâni și fete și piciori. Și băgăm telefoane la toți armânii care aveam noi tu cărțile noastre și le dățeam că vas aproape zoarmăilor și că li sim zine la zoarmăilor. Și abu care al Iancu de mine, mai ținu mai beta, mai zburăm și până tu suni nești câtă el. Și zuiși la el lucram cu altul careva, nu lucram cu el. Mași că el miștea că mi țineam de lucru. Și de-apoi, după un an de zile, și lucrai cu domnul Constantin Damov, care... Asta la vom și el o aspiaua. Știu. De la el am învățat multe lucruri și pot zic că după părință pe el l-am pe unde oamenii care mi-a lăxit bana și ca fior când o zbroscu cu el, am te învățat de el câte ceva. Tora poți să spun și mine că de câte ori m-am adunat cu el și a adus aminte de tine, tot n-a răspuns să lucrim și atât. Și eu de el zic nica nu are, cu toate că zici și nu are, de la Constantin am urmat, vrei să înveți lucruri și dați-mi de mașez cu el, ai să înveți. M-aș vas disfați ochii și urechi. Și de-apoi după câteva chiro, iar lucrai cu Nica un armon, de la care și de la el am învățat multe cu și înveți tot multe lucruri Mihai Marencu. Și de la cu care să nu-i tu chiroațe nu mai aveam chiros mai la soțată și cu Mihai mi-a zis la măi bete că zburam armâneaști, n-am grăpseam armâneaști, prit mesaje și mulți când mă trăiesc cu nu achi găsesc cu ți zicem noi acolo. Mihai Marencu mea și la tora la primăvara armâilor avea băiat un boații mult umșat, a spus să-ne scânti poema tu un scurtul video, ți fost părăsesit la spectacolul de la primăvara armâilor și dali care un boații mult o idesită ti a spuneare de poema și are și o limba armânească chischină. Și cu vrarite armâni. Și cu vrarite armâni, așa este. Mi-a adus și aminte oații mai mult de armâni. Mulți cu care ai lucrat până tora, era armâni. Care îți poți să-i spui un lucru, ți l-am visat și ziceam de chirolul unde a lucrat și la compania UST Iancu Guda, un lucru
ți ajută și ți l-a învățat de la Costa Damov și un lucru de la Marencu. De la Iancu Guda când am vițai, acolo era multinațională să zicem, nu știu, nu genitor am zborul pe Armăneaște ca să-l dățem. Nu avem actari zbor, așa Nu că avem actari, nici câte zbor, să mai mintim mai de armânească, tora și cum o cănească, că nu se află zboare și nu putem să aflăm. Am vițai că lipsea să-mi bag lucrurile pe aradă și eu, adică să nu știu după alanță să-mi bag careva pe aradă lucrurile, eu lipsea să le bag pe aradă și să-mi le știu și le aflu și fu un lucru bun care l-am învățat eu la COFAS. Și l-am învățat și de la Iancu lucrurile astea. Și după cum îți vede, și de la Iancu la dară lucrurile și tora mi scânti lucrurile. Da, Alicia, tu ți-a pare că sunt mult băgati, mult ghini băgati pe aradă. Care un plan mult bun tu ți adară, tu îți domenii lucrează. Și v-ați luat nu numai și de azi pe mâine, v-ați luat și de azi pe anul țigine și pe anii țigine. Adică aminduiara și Vasilă. Nu mai știu un zi, știu un an, știu 2 ani. Alargul. Tu lucrurile ți la Draș de adun cu Costa Damov. Ți învițași de acolo, ți învițași de la Costa. Ți nu am învițat de la Costa. Am învițat că v-ați țin de lucru. Am învițat că zborul care, când duci un zbor, ațel v-ați lua dari, e că nu poți lua dari, va lua dari. Maghini te minduiește de 10 ori și apândăsești o oară și v-ați bazoară la toți zică lanț. Așa este, poți zic și mine de lucrurile la vom la afară de adun cu Costa Damov, de mi-a fost prezidentul la afară armânească în 2 ani. Așa este, minduiește ghine, ninte să zburască și are daima o strategie și are o înviare mult bună tiiți lucru. Așa este. Și de la Mihai am învățat că ne scântior lucrurile vasle dar pe unii seari și vasle dar ghine. Că ne scântior așa este chirolul. Hai să aduc scurt așa lucrurile care îmi vin retorată minte. Sunt multe mai multe care a spus nu spui țifu n-ai mazori, tu ca fi un domenii, tu ai pe care trecuși până tora, ți se păru n-ai mazori. N-ai mazori, cred că a voi când ajungi și tora la minister și zic că aflai și zic și un zbor de minister, Chivernisi. Chivernisi este una autoritate. Așa este, aveam aflat. Cum îndusarea cratului, zicem. Așa este, cum îndusarea cratului. Zici și aflăm un zbor mai scurt, ca să nu aflăm un zbor mai lung. Acum aveam dus de vreo, cred că un mes jumătate și nica un mes jumătate aveam adrat în nunta și cum ajung la minister după un mes jumătate ies cu Pidecut cu Stanța, să dar un lucru care nu l-a drai până atunci. Multe alexeri din oară. Multe alexeri din oară. Și acolo lipsește, zic că băgă un zbor timini Costa Damov la Sterică Fudulea. Cum să faci că lucrurile tot n-a s-a învârtit? Am învârtigat de armâni. Așa este, să-i desi cu armâni și mi-o desi și eu cu ei, că zic că avui zbor și când o zici ceva, ți lucru la drai. Când fu greu, când nu-i fu greu, când o zici un lucru, ați la drai. Și eram petrecut cu Stanța, tora cu Stanța eu s-i petrecut tot la un armân. George Fulneam, așa că lucrul era că vreau să zic că după nici 3 meci după zi mi-aveam măsurat, ies cu petrecut cu Stanța și de acolo vreo 2 meci jumătate și zburăsc cu mași cu oamenii, ații care vrea să-i apărați de la Crat și nu aveam nici sisteme de astea online, nu aveam țiva, toate le aveam pe cărți ca de vârnăoară. Adică erau îngrăpsite, le îngrăpseam eu pe ele. Și ațel fu un lucru mai greu, lipsea să mi îndreg de prin uțul pe lantă și să ved cum se îndreg, să-i comandusesc cu oamenii aței care yin și toți vor scaftă, să-i apărat, să înghisească cărțile cât mai agonia, să fugă mai agonia și sunt hibucute. Care te așteaptă, vai, să dai apanda să le uidesite, tu șcurtul chirol, lipsea să știm. Șcurtul chirol și nu așteaptă mult.
Așa este. Cum spusești, ora lucrezi tu, este un minister, ti emburlăchi, antreprenoriat, zicem că nu par avem și Da, fajnie că am zis, tora cundrată, antreprenor, zic că mai asta ceva. Este mai mult un document îngrăpsit. Mutrișul este, vreau să putem să zicem un zbor care se Ni pe Mucăneaști nu e un zbor, că e tot entrepreneurship. English, entrepreneurship. Să putem zice emburlăchi, zici, nu? Emburlăchi e, întrețerea de emburlăchi, de business, și asta e ministrul de emburlăchi și turismo, când ar fi, este tora, așa este numai, și e un comandar acolo, director adjunct. Este partii care are, dar este un lucru, da, este fonduri, andrupări cu razi, andrupăminte cu razi, teațeiții vor să acurhească, ei vor să crească, nu știu, vană destini, desi teațeiții vor să acurhească, teațeiții vor să-și crească, vor emburlăchi. Spune-ne, Niheamă, ți te aresești tu acest domenii? Lumea este mai resești că eu lucrai și de partea alantă, adică nu ies cu unul care lucrăm așa la crat și nu știi care este lucrul. Lucrai și tu multinațional, lucrai și tu locuri, eu sunt mai puțini oameni și tot lucrez la crat și voi să îndreg lucrurile care nu s-a îndrețat de partea alantă, să le îndreg cât pot oraua. Și să-mi dau li minduieri. Nu mai și unul minduiare, că lucrez la crat și tine adarți vrei acolo. Fu un tirozori până să alăxiră a instituții sistemii, ta sib adrată digitalizare, cum zicem, ta spot să spitreți să este tutti aplicațiile online, fu un chiro multu zori, să adrată lungul și tu scurtul chiro. Fu cu zorii, că eu șlaistul la minister să alăxi numai de vână 5 ori până ora, ne împărțim, ne adunăm, Unii n-au paretul cum îndusere, cum alexești? Cum alexești minduiara din înapoi, ți avea dat unul minduiare din înapoi, de apoi să alexești din oară. Și te-ați năm un minte, 2 din înapoi. Și tora, ca fi oară când o hine careva nou, va să adrăm cum ziceați el. Ca fi un hine cu un minduiare nou. Știați-ani asta nici cam greu să adrăm lucrurile astea. Ma digitalizare, să nu turnăm înapoi. N-ai mai mult să adră de când vine lângoarea, le dau ni hinghiți și când nu mai putem să vedem om cu om, să băgăm cărțile, să le dăm de mână în mână și de atunci să adrară multe lucruri digitale. Și lucrul îți vidu atunci. Iar am și mai puțin oameni la lucru, și ne minduim tu să adrăm, hai să adrăm ți adrară alte craturi de vânăzație și încoa. Și tot toate cărțile îți bag îngrăpsite electronic. Este mult mai lișora și titută dunia oamenduiescu. Vahi este mazorii tiaței care zicem bânează iuva mult largul decât să băși, vahi noua și lișor acces la internet. Am asigura era greu și minte, că lipsea să ducă până iuva îți bagă cărțile. Așa șed de iusibă, de pe munte și pas le bagă și să smutrească care au andrupare și este lucruri sibă vără care se înveață cum să dar aceste lucruri. Tora care vrei să spui îmi dau obiectivele, le aveți tora tu minister pe este domenii pe care lucrezi tine și care a spus să spuni cum imna este proces de andrupare cu părazi tiațeiții vor să acurchească une îmburlăchi. Îți da părazi maștea țeiții acurchesc cu tora un business, un îmburlăchi nou și știi alte lucruri. Să luăm nihama din apoi, simnama din apoi. Ai domenia ta și că poți să acurchești de vrei tine. De vreo 2 ani din apoi, îți da de protoară părazi care fură, care amburlăchile care sunt cliseră. Cratul în clisină scânte amburlăchi. Vine lângoarea. Ispetea lângoariei. Care sunt cliseră de ispetea lângoariei. Tora zic un hăniurile, să avea un clis, ca și avea de să cratul.
Masul îi dădea cali cât ținți 6 hăți, dați să hăți de-apă, nu puteau șadă 2 oameni din o oră, puteau șadă mașun, și te-ați de protau răpărați. După cum zici, toate cărțile îți băgădau electronic. Aveam adată, cum zic, instrucțiuni, ticafiun, nu știu cum se cheamă. Urnimi. Ticafiun care vrea să bagă tăiestul și era mult lișor, lipsea mai să ai una grăbsare electronică și băgai toate cărțile. Adică era lișor dip. Lipsea să aghivusești să vârnădau 3 frânză, nu vârnădau 100-300 de frânză cum era de vârchiro și putea să bagă cafiun. Eu având în scânță care le zici, bagă singur ca să știi. Și zice, cum? Nu, că va să iau pe careva, spăltesc pe careva. Nu, zice, va singur. Mașa aia în grăbsare electronică și a dar singur. Și luară mulți oameni singuri, fără să plătească la cană ceva. Nu mai este ca vârnă chiros, zis că eu neg, bag tora cărțile, îi va da un număr, azi în altul careva spăltească ceva și asintre din intea mea. Tora cafiun când o vine la chirul ațelei, îi dau un număr și nu mai poate să-l da din înapoi din minte. După cum viniși, aș și-ți da părații. M-ați băgat și toate cărțile și ți-am dreptul. De-apoi mai vine ca unul de maștații care fură hăniuri și sunt cliseră și de-a dreșteații părați. De-apoi vine rănăscânță care lucrau cu, cum zic eu, cu astea, cu emburlăchii dit ațele cu misul, cu gârnul, cu existea agri-food la măsura este. Nu știu cum se zice pe armâneaște. Nu inteligează și aia zborlutora, mai aduc aminte. Nu mi-aduc aminte tora. Și îți da diștații părați și se împărțiră una parte de am noi. Dar se lucrează cu Egiptul, ziceam, cu agricultură. Cu Egiptul sunt oaise, toate turlii, gârnul, toate astea. Da, mai învățăm și zbor armânește cu furnia asta. Și șanțărțul dau ni 12 inghiți, a cât să-ți date cei care vor amburlichi noi, știi mierli care vreau să dau la amburlichi. Asta era una dintre întrebări. Deci aveți actări turli de andrupări cumpărați, de mieri, de, nu știu, de suțati, ONG-uri, NGOs, nu știu, alte turli de oameni, de tună populație. Tora de oară fum așteații care vreau să aibă amburlichi noi, șteații care fură mieri care vreau să facă amburlichi noi. Asta când era, dau unii 12 inghiți? Da, unii 12 inghiți. Nu aveți și tora alții? Tora de oară se mai așteaptă că și ațealii care se luară în țărțul nu spultirinică. Astizorii și cu... Și cu părații astizorii. N-ai mai ghini asta, eu masă aveam un amburlăchi și ghineam scaftul când se părați, eu mă așteptam să-mi dea părații tutora. Nu peste cât va da. Așa. Că vrei să acați peste un mes, doi, așa minduiești când închisești calea. Și ații care avură hăniuri și îți dea de răpărați, băgară cărțile, tu dau unii inghiți, luară părații după 6-7 meși. Și erau oameni care va se înclidea. Mas mai și dea un ziua, dau zilea se înclidea. Era ghinis, da părații ma unia, ma este nu ține din noi, ține dații mult manzeană. Okay. Noi va să adrăm lucrul în padi, să le mutrim cărțile, să vedem care sunt și de-apoi zicem, ațel poate să ia părați. Și maninti, ații din zană va să-mi zică când doamna da părații. Diței spusești nepănătorache că sia și că au avut aici turli de ambrupări cu purați, ațeții avea unei amburlăchi, am ați tricură pe un chiros zori, zicem, anda fu este pandemie. Amaș de-apoi a hurhit ațeții a hurhea, ți-a închisea un business, un amburlăchi nou. Mi-a venit în minte că avem horia de Ministerului lucrez tini, este și Ministerul de Fonduri Europene. Care este diafuraua? Cum s-a împărțit cu aceste domenii de andrupare cu părați la voi și acolo? Putem să aflăm un loc și tu altul loc, care să știi. Tora de oară și avură născântii care dea de la amburlichii care erau mai vechi și vreau să adară digitalizare. Să aveam clisă, îmi se pare că pe 18 inghiți de marțul.
Matora chicăsică asociază la una platformă electronică, eu vas adună tutti astea părații ești care îți da și si vă maști un loc, că este mult mai ușor. Noi dăm născând săpărați, altul minister alți săpărați, altul minister alți săpărați și un de tamburlăchi, masa e un amburlăchi, tine nu ai chiros să mutrești la tuțești. Să vrei să mutrești, să scapi, să ți se ghisești. Nu știi să vezi ei părați. Asta și masa ai maș un loc. Eu pot să iei părați, asta e mult mai ușor și nu o să mai cheltuiești, ascultești să pică reva să da regulă asta. Asta tu tih bărlit un loc și asta e sigur așa. E mult mai ușor. Și tora noi la minister mai avem un, zic, platformă electronică, îi zice IMM Mentor. Eu vrem să ajutăm amburlăchile, cum să dar un amburlăchi, cum să crești, diu să iei părați și cum să umpliți. Că te minduiești și la lucrul ăsta. Tora este închisită, nica nu este... Ideea din cali m-aș să o adrăm, adică este la noi dinapoi. Eu minduiesc cu că anul ăsta tu bitisita de tan au avem. Și atunci ați mai lișor de tus. Ușat. De ți vizuștini până tora, că ai că a avut actori andrupări cumpărați, știi, nali business-uri în burlăchi, care fură naima cuftatii, care aprochiară naima lișor purați, care turni de business-uri? Fură la tuti, ius de adrepărați, fură mulți care căftare părați, nu toți fură cu cărțile în dreapte ca să poată apărați. Eu fui și de par, adică mindui și eu nu are să ne dar un amburlăc, maș când va minduiare de 10 ori și să dar maș nu are, după cum ziceam tu, ahurhită. Zic tora, dar minduiesc cu la altul, eu am multul chironinte, vârn 8-9 aninte, când lucram nica la protru loc și vreau să Alexescu, și ne-a zis că careva vrei să am un amburlăc, am un hani, vrei să cum îndusește, tine și tu mindui, deci protar era ghini, că tu-ți vrem să cum îndusim. Ca că ți-o ochiul prota. Nea că ți-o ochiul și de-apoi și tu mi-am mindui, deci mază că tora că l-o dar, eu nu trec ca nu arătu bana mea este lucru. Nu pot zic maști hârsearea și pirifania că vrei să chihăie. Va să iei din pade și să dar toate lucrurile din pade. Și așa adrai ca să ajungă șaua. Le adrai toate lucrurile din pade. Masa ajunge de partea nu asi băghine. Și, cum ziceam, lipsește să ai șchirolul, acel tas la dar lucrurile așa cum lipsești. Da, vreau să ai și nici zic să aveai lucrată cu lucrul la țări. Nu poți să dar țiva nou de protavoare. Mea, care asiutora mine un insu, un armân, ziceam, care pare tu minte să dară și el, mai mulți părați, tu bană. Și nu știi că tu ești acasă. Care domenii sibă ațea naima bună, naima uidisita, naima eu va sibă naima lișor, zicem. Tine ți urni poți dai testul lucru, poți ne spune un domenii, eu poate sibă cama efcola, flarea întâmpare cumpărat, știi, un domeniu ți poate simă mai ghinit ora, tu chirol de ază? Eu zic că tu chirolul de ază sunt mai ghinit, zic și IT. Nu am zbor armănesc cu testul lucru și zic minduini, cheamă nu am mai. Dar zic că astea cu țiține de calculatoare, astea sunt n-ai mămutul, n-ai mai ghinit și îmnăm toți cât înclo. AI, zic și Artificial Intelligence. Cum zicem, inteligența artificială, când avem o beta asta și un alt emisii. AI și așa zic. Nu știare. Ia zizori, Artificial Intelligence. V-ați mutresc că era emisia ta, eu zisim, aflăm în zborta tia este lugurii. Dali este un domeniu nou, vedem că multi lucruri, să dar am vărliga de acest concept. Care nu știi dipțiva ti domenii, mindiusul că va si nifiamă zori. Îl minduiam și o zile trecute. Masă aveam tora chiro un an de zile să nu adram ceva, până câțam să înveț, de la una, și așa câțam să dar lucrul ăsta. Masă vârnoare să Alexescu, așed vârnă 6 meși, aseau un scânticăți, asa Ghivăsescu, asa dar lucrurile astea și zic că au iau pe narca din pade.
Că dalej Aici, este gine un ori, ți poate să 2-3 aibă, ani înainte, este asigur tot viitor, să zicem. este un lucru ți va si folosit Tirolul tu din... tu iți domenii. Așa este. Este proiecte de care aveți dat Andrupari cu părați. Cum era? S-a îngrăpsea și zicem, să aveați niscânță părați și erau 100, zicem, de îmburlăchi și dădea părați masti protele 100 care s-a îngrăpsea și a îngrăpseat mult mai multe proiecte și de-apoi le mutrați și le dădeați niscântinotii. I cum să dar lucrarea asta? Zic de la Startup Nation, fără eu la Offspring sunt de proiecte, de hamburlăchi ți vine răs caftă părați. Noi vedem câți părați avem prota oară, zic că avem, nu știu, 5 milioane avem de toți și vedem cum se împartă. Se împartă maș la 3.000, se ia, se mutresc cu 3.000 de hamburlăchi, de toate care și cărțile bune, că poate să protele 3.000 cu cărțile bune, poate să până la țințenie. Da, unii sunt hibațele care... Cărțile îndreapte. Sunt hibu cărțile îndreapte. Și maștațele țințenii smutrescu și sacați de aparat. Și smutrescu șalante, de malargu. Sunt 3.000 care au cărțile bune, sunt protele 3.000 care s-a îngrăpsiră. Protele 3.000 care s-a îngrăpsiră. Tora de la program păratis de altă turli. La născând, da. Că eram în liga de este turli de Andrupari cu părați. Că mulți zicea că nu este deep, n-ai mai bună a este turli de luguri seari, că să iei protele care s-a îngrăpsiră, că va lipsește un turli de evaluare, de băgare tuzivă, ți este mai bun tu ația pripunere, tu ația aplicație și așa să dar să-ți ia tu misurare cum îți da părate. Tora, nu știu, desi știi Victora da unii hinghis, când îți dea de reparații țările amburic care au vechi și scăfta părați, adică sunt cliseră, avură zorii de părați, la țării vineri protele care vin la țările lor părați. Masa avea cărțile îndreapte. Tora zic la Startup Nation, zic tora, să dă un, zic, smutrire pe cărță, maș că era lișor să dare 100 de puncte. Și mulți de acei care vin la drarul 100 de puncte. Era lișor. Și eu minduiesc că este gini, nu este gini acel protul care gini, acel care se n-ai mai bun să apărații, maș că v-ați bazat multe criterii și oamenii care sunt o radioară sunt upsâni să dea una și câftare, toate cărțile. Care se bă gini îndreaptă. Gine îndreaptă și tot oamenii o adară. Mastra că vârnă 5-6 ani, au dară calculatorul și acelea o adară mult mai gini, mult mai agonia. Doar nu le știi tuti. Doar nu le știi tuti și nici mai avem de ambițare. Te ațează că AI este chirolul ți ne așteaptă de maninte. Este de alihea că tu actări turli de Andrupari cu părați, am dat spitrițea actări câftări de Andrupari cu părați. Dădea fondurile tu în 2 minute, zbitisea? Nu știu, masă era și lișor. Torație masă era AI? Masă era cu AI? Tu este ți le-ai trecută, pe care ai trecută până ora. Ea si da lihea că zbitisea în 2 minute, s-a îngrăpsea maxim. Așa fost zbițea mult agonie. Zbițea mult agonie. Fură psi împărați, oameni care fură cu zorii și toți vreau să-i apărați. A este un lucru nu este bun. Eu mi-nduiesc cu masă eu să aveam un hamburlăchi, nu vreau sigur lucrul la este. Șed una ziua aceea de marți, la săcatea nouă, șed pe, nu știu, Mozilla, Chrome, ți-am eu îngrăpsit acasă cu internet și șed ca să dau agonia ca să pot să iau părății. Ma, a este un lucru, noi mași ghinim cu pripuneri. Câte ații care cu Mândusescu, Dimanzeană și ații zic quadrața și nu adrața și. Logistic este cam AF la minister, a este turli de dare de Andrupari de părați, este cam AF la așa, decât să îngrăpsească nu știu cât mii de alte proiecte și de apoi să șadă să ia alți oameni care să le mutrească. Până sunetul zicem, nu ar mâini noi him noi care ne alăvdăm mai multul.
Salav da alții mai mult ca noi. Și te-ația scaftă ministere, oamenii vor să lav decât mai Avonia, cadrară Avonia și ați dat părați Avonia. Tu che ruolo di tora, si turli di programi, anul estu, ti vor să închisească vor lucru. Țiturile de programi, la țiturile de programi poți să se așteaptă a eston. Pe partea asta de întrebare cu părați. A eston avem născânti programe, tot azi vedem cât ideale. Asta cali. Câteva zile că noi le câftăm, le zicem ca fioară, tora ține de ca fiun care hin. Eu pot zic tora care azină tora, adică la care ne minduim noi tora. Ca ațealii care va zine când o să alexească și cu mânduseara, ațealii nu le știm nica. Cană din noi. Ne minduim tora că va fi un program național, multianual de microindustrializare. Tiațealii în burlăchii care sunt date mași de România, nica un program de dezvoltare a activității de comercializare a produselor și serviciilor de piață. De creșterea lucrurilor, tu este domenii. Și mai avem toranica ideea din tora Calips în Chiro, să mutrească lumea și să zic că ți lipsa și să băgăm incubatoare. Aua sunt născânte amburlăchii care bagă amburlăchii manistui alei și le ajută să crească, le ajută să crească, le bagă de adun un loc și le ajută să crească. Și ca fi una dare le dăm alarmul șteri, tu pe domeniile ațealii. Și tora să dare de adun cu universitățile, ca să ajută și dascalii de universități și ajută pe oamenii aici să dare în scântul chema unii. Asta vreau să te întreb, desi tu programele astea sunt mutriti și astea turli de parteneriate. Dit mediul este de business și cu mediul, zicem, universitar. Alte turli de parteneriate. Mașa este asitora de oară, alna este care asibă, este incubatoare care asibă public și zic privat și public. Privat asibă una în burlăchia și public asibă universitate. Are, zicem, programe de andrupare cu părați, ați iau un business, un îmburlăchi, tu în domenii și vor să crească ația lucrurile adar, vor să crească ația lucrurile adar cu Vasilic Seani? Are ahtare turli? Nu. Nu, asta nu avem. Asta vai la alantul minister de fonduri europene, vai. Posibil acolo e. Tora la noi nu avem mai este lucru, avem un care îi ajutăm pe aței xeni din afară, zinaua și se apărați, adică mucanii care sunt în afară vgați, le da din părat. Cum e de diaspora. Ca să funăturile de andrupare aței care sunt ovgați să stoarnă acasă și să dea la locul. Se ajută cu părați și zină cu minduiarea care o au acolo, cu ambițarea care o au acolo și zină sub agătul și să dea lucrul cu ea. Aici găsi. Tora ți vreau să te întreb altul. Un om ți va să acasă de un lucru, să-și adară un lucru al lui, este un business. Poate să află andruparii la minister pe partea asta de consultanță, îi lipsește să-ți ducă la o altă companie care adară mașa este un lucru, dar amintă ștearii, zină scaftă părați de domenia tu care lucrează. Tora de oară noi nu dăm lucrul ăsta cu amintarea, cum aveam zis în Cheama Avonia... Discusești de acea platformă, eu acolo vreți să deschideți și îți dați în Cheama... Vrem să-i ajutăm lucrurile care s-a dat altuiva cu părați, noi să le dăm fără părați. Vrem să dăm și în scântii țivanic, zic eu, de contabilitate, cum să-și țină arada pe părați, pe ancupărare, pe vindeare, lucruri care te un amburlăchi n-au, sunt opărați. Pe mes, te plătește și lucrurile astea, ea se va la 50 de euro. Și masul plătește țiva, ea stima gheni. Și vrem să ajutăm pe acestui mentor, să ajutăm amburlăchile noi să crească și să dare amări. De ți știi tine până tora, de ți-ai vizut până tora la este proiecte, ți apru chiar andrupare cu părați. Cât eu să-ți ducă oamenii scaf să consultanță, care poate să la dar ațea căftare, multul ghinea în dreaptă, ta sigur că va să amint proiectul.
Mai este, nu pot să zic. N-ai ghinii asti zine tot câte noi, că noi băgăm și telefone, sunt băgate cărți îngrăpsite și n-ai mai ghinii. Eu mi-ndeosc la eu mă seram una bulicinau, eu nu mă aveam părat să dau și la altul careva, să-mi ajute cuțiva. Ma tora zic tora și ca minduiari, la Startup Nation, fură de părații care îi luai tinii, 8.000 de lei, puteai să-i pâltești cât ațel care te ajuta să amință și proiect. Era altă întrebare, deci partea asta de consultanță poți să bazi tu proiectul, ei nu. La născântii poți să bazi, la Startup Nation puteai, la miarea amburlăchii, care și-a dat un amburlăchii n-au și la țea puteai. La ațelii care zici mai vechli, de fură ajutate ațelii amburlăchii, care fură avură zori. Era de multă chiro? Ațelii nu aveau ceva, ațelii putea să spăltească de la ele. Și spăltea multul de țeavă zi. Eu vatul zații 100. A ei se părea multul. Zații 100 de un proiectul, este multul. Este multul, mă să minduim că născând oamenii luară iuva la 100.000 de euro. Eu le ziceam și la cei cunoscuți, deci a sunat la noi, a întrebat să ne pe noi și a pândusim la toate lucrurile. Și că prota așduiată este una căftare cât minister și una îndrupare, căftare de îndrupare și pe partea asta cât eu să închisească lumea, eu să întreabă, la ți să aibă... să îngrăpseași careva și noi să îngrăpsim ceva și siba la tusei, poți și istorii înapoi. Voi ne-am găsit lucrurile astea și te-ați nu adragi lucrurile astea. Și așa că este și știi noi este geni să aprosim noi mai geni. Așa. Tot amindeam care este, câți părați, n-ai mai mult poate să amintă de un actare căftare de proiectul. Câți părați poate să ia careva care ți-a dară, ți-a îngrăpseaște? Nu. Câți uniensul care Andreea de una căftare, de un actare, de un proiectul, la fondurile ți le aveți voi la minister. Câți părați poate să amintă n-ai mai mult de un căftare? Bațel fu Startup Nation și miarea care și-a dat în bulăchi putea să ia până la 200.000 de lei. 200.000 de lei. De lei. Eu va la 40.000 de euro. Știi, alantima veche ni cheamă, ațele care avură zori și nu pot răzbânează când vine lângoarea, la ațele îți dă deci până la 200.000 de euro. Știa este care minduiește că va sibă scoase tu migdanii a eston, va sibă idia, părazii mai multul. Nu se știe nica. Că lucrurile se alățesc de la zoo la zoo. Mașcă la cafioară, te băgați bați și tine când se părați. De părații care îi luai. Ca să știi, adică să te minduiește, știi de da orică vrei. Ori, că vrei ca ambuluchia sină, nu mai știi părații și știi că e măca și ahântă. Te-ai și părații de la cratu. Din 56 până tora nu am zis si turnii de agrupare de părați de tinerami. Are tu minte, ministerul lucrez tora un actari program, ea este turli de agrupări sunt andreapti maș de ministerul de tineri, să zicem. Să mai adreși de baltul care va să mai adra. Este mai fost un program de tineri fu la SEUN, de ține aduc eu aminte, mai fu la CNI MMPR, Consiliul Național IMM-urilor și întreprinderilor. Și la noi nu fură tineri care vor să dar un ambulăchi. Și nici nu știi să vără aeston, să vără menduiare testul lucru de aeston. Tora de oară nu știu, nu avzi, si va și ceva. Așa, care va zic că te-ați și înclisiră aestii ambulăchile, tineri avut, tora sunt tu mă aveți mai multe turle de programe, am nu să știi nici. Este care zici că asibă incubatoare, asibă cei care fură studenți, și nu bițiri mai multul, îi la ținția, nu bițiri facultatea, și poate să vă ajutați și dascăli. Deci asibă tinere este. Ok. Ghinite șteri. Să ne dai hăbare, când va să știi că mai multe, să dăm noi hăbarea mai largă și la tinera mai rămânească, vai,
vără de ei, o să aibă mirachi. Ador la un minduiare care mi-a dus când i-avea zis domnul Constantin Damov, mi-avea zis un minduiare de mai multul chiro, dar nu a avut care să o dare, că el nu poate să dare pe toate. El minduia unoară că era gine ca noi ar mui, tuți și de la suțată să hurhim, toți tinerii care bețire, țibițirei, gheațără, economiști, să adrăm o bază de date, să îngrățească toți acolo și noi alanță să putem scăftăm de ei și să vedem și ne ajutăm un pe alantul. Cum ajutare și pe mine alții și eu v-ați ajut pe altul careva. Și ajutai cât putui puntora. Este gine să avem o bază de date cu noi. Bună mindiara, vă auzițăm mai largu, vedem de seare simper testul lucru, la tinera mai armânească. Ți asti n-ai mazori, zicem azi tu lucrul ți va dare. Tu zori, tu te lucruri sunt tu este lucruri cu multe programe, ți lipsesc cu minduiti și lipsesc cu scoasi tu migdanii, altul ți va asti mazori. Sunt ușați ale cu zori, ma acum multe zori timini, ți sunt că am și născântul de până cu mată nică de PNRR, este mare PNRR, care... Nu se așteaptă mulți supărați. Eu se așteaptă mulți supărați și lucrurile vor adrare mult o agonia, maș că se apândăsește de la alții nihea mai greu și cu toate lucrurile astea vorbiți are lucrurile cât mai agonia. Le adrăm lucrurile pe agoniseare, în scânt eu era la dar araduse. Așa-i. De-ați că tora de oară lucrurile sunt un hea mai grele. Ți vără urnimi ai tiniti un tinir, ți tora va să acață scafte una îndrupare cu părați. Le scafte una îndrupare de părați? Ți urnimi poți să-i dai. Eu zic că protoară... Este tu ahurhită, nu știi ca știi. Eu zic că tu ahurhită va să dar protoară lucru, adică este un lucru zic la toată lumea. Protul lucru va să dar niheamul în multinațională. Te bagă pe radă cu tine și cu alanță și cum s-a dat lucru cu alanță și cum s-a dat lucru maș cu tine. Și de-apoi, după vreo 3-4 ani, s-a greșit care lucruri și de-apoi poți să te acasă să dar un hamburger. Chema să dar un hamburger de protoară va să tihi multă și si băgat tine pe radă, de dinainte. Eu nu fui băgat pe radă și ania lipseas eu tu multinațională, tu dau fui, și să mă achigăsesc cu lucrurile magene și să dau lucrurile magene. Minduiește că te înviță acolo, prota, anda lucra și mai mult, cum să lucrezi tu în parei? Nu, multinațională, minte, mă întreb. Tora mă zic și nu ala avdu, mai mult să lucrezi tu în parei, am vițai la Consiliul Tinerilor Armâni. O zic și câțe. Ba să zburăm testul lucru. Ca să zburăm acolo. Dar am vițai și cum s-a dat lucru cu alți oameni. Și cum s-a dat lucrurile, că nu eram învițat, eram învițat mai de la sculii, mizeam, îngrăpseam, când erau lucrurile să mă ascultă careva, ziceam ți-am învițai, mai eram eu cu mine. Și când lucrez și cu alți oameni, lucrurile s-a alxescu. E că minduiesc că tu, domenia asta, una multinațională, îți lucrează mult tu parei. Deci nu hitini mașa cel care lipsea și tot la zic mea, țea, dară. Tot ai un altul care lipsea și să dară un party, un altul care lipsea să dară un party, care să dară și un biani, una comparație. Tu lucrurile dit privat cu lucrurile de la Chivernisi. Este idea, poți să dai un lucru așa idea lișor, tu parei, și acolo, este mai greu tu în parte. Îmi se părea că la multinațională protoare îmi se părea că e mai greu. Tora îmi se pare că îmi cheamă mult la malișor, la multinațională. Aua, după cum se pare, la Craț lucrează mai puțin ca la multinațională. Și zic nu știu, nu ies cu hârtii de lucru la est. Ma la Crața adară mai puțin lucru și lucrează mai puțin oameni. Și acei care adară lucru, va să adară lucru și talanți, care nu adară lucru. Malișor, adică este malișor că duchește, că masă să adară lucru, a fi dat în afară. A fi alexit. Și te-ați dar scos n-ai mai bine de ți știi tine.
și a dar toate lucruri cât poți ține de ghini că vrei să armâni acolo. Și asta este minunata, că un tineri se află ta hurhită, lipsește prota să-ți ducă un actare companii, să zicem, multinațională, el poate să învețe lucrurile astea de lucru după arei și cum să-ți bagă de cheamă pe aradă, de apoi să hurhească lucrurile lui, zistini. Asta, Așa zic. Și zic și că cei care vor să ducă la crat, n-ai mai gândit să prota ori să lucrează tu în burlăchi. Nică, mare, ți băia, dar să lucrează acolo și să vadă care este lucrul. Că mă zină prota ori la crat, aseală în goarea ți-a de șideare. Și nu zic, așa este, nu ți s-o dar. Mi spusești niam aminte de lucrurile la aproape de tinerea armânească. Cum te apropiași tine de este parei de la Consiliul a Tinerilor Armâni și ți-aducerea aminte ai toți chiro de lucrurile de sagrada toți chiro? Protaorănești, când mi se pare că lucram protaoră, era Iva Dauni, nu lucram, era Dauni 6, Dauni 7, nu lucram tu chiro la cel, și nește câteva ori la Pilisterlu. Cât arșinea mea, pe la 17 ani, jucam armânești, dar jucam sân armânești, că nici nu zburam armânești și nu adram ceva armânești. Și la Pilisterlu ne cheamă, când i-a avut hare, zburau în scânță armânești, de-apoi mă apucai și de Consiliul Tinerilor Armâni Micălăstriac, la Sorina Anagnoste, și cu Stere Stamule, Sorin de la care ca fioara învițam câte un zbor armânesc cu masă, învițam 100 pe zi, și la toate zboarele masă ziceam alătusit, ziceam nu zicea și zicea și, este arșine zicea și. Și de la el învițai multe, unăturile mare zboare armânești. Tu chirolul, și neamul, cred că mi-a apropiai, cum avut un bandam instituți, aflăm Iva la munte, era în iarnă, și tu vera la întâi lipsea să bădzu armâinilor, tu chirolul ațel eu și deam ștora și de iuva câte drumul taverei, lucrul la meu era în Pantelimon. Adram un săcate. Găseți în Mădrescu și tu sunt de aua de România, sunt în multe laguri. Jumătate duțeare, un săcate jumătate turnare, pipsim pe razdip. Și lucram de la săcatea 8 până pe la săcatea 4 jumătate. Și la săcatea 5 jumătate, tu chirolul ațel, a cât să noi să adrăm ațeale de zbagător la ziua armâilor, cu toate permitele, cu toți care sunt îngrăpsiți, cu cadrurile ațeale mărli. Și le adrăm atunci de la săcate, făceam la lucru la săcatea 4 jumătate ținții, ne agățam de lucru la săcatea 6 zic. Cred că știi că știi fuști tu chirolul ațel. Și deam până pe la Dautahina. Alantul nițeam la lucru iara, mi băgam până 3 săhăți. Nițeam la lucru iara, de la 7 până la dau 3 tahina. Vă zic că tinereața aveți, ia și energia mult mai mare. Și adram lucrul acela asusatul, l adram fără părați, tu l adram tihărseari, tu ți-eram cu psei părați de lucram. Am cred că mult mirachea ți aveai lucrurile ți-l adrai. Eram hărsiți tu să adram lucrul la est. Și era și unul pare imșată, așa, decât unul pare imșată, nu era careva care să comundusească, să ne încăcem, erau toți puteau să zburească. Și tot cred că dar și eu zic cum era tu chirolul la meu. Zburam toți și nu era careva să, nu știu, zic că era un general care să-mi zic dar ațea. Toți eram cu induiare și lucrurile în șirăghini, tu chirolul ațel. Și fui la Consiliul Tinerilor Armâni vârnă 3 ani de zile, până când nu mai putui să neg, că nu mai ajungea chirolul la lucru. Nu ajungea chirolul, de apoi ați luat și investă, ai tora și un ficiuric, să bănează, răhărsim mult să călbizom la andamusa de la Pap Hărciun, tora iarna, și că vine zborul de ficiuriți, de tineri, cum îndoiești tine că putem să aducem mai mulți tineri aproape de lucrurile armânescu? Că este pe părați, este că ai mirache. Așa este. La mine vrarea vine de la păpâni, îmi ziceau că este gine să ia rămân, că nu a greșit armâna mea. Tuchirul acel, ne aflam și mai mulți care eram la Consiliul Tinerilor Armâni
mai ieșeam, mai adram arăți, mai vedeam tuți, nizeam câte munte, nizeam câte mare, tuți armâni de vârchiroși n-aflam tuți. Ieșeam și la arăzile armânești, cum zic, ora serate armânești, și era un hârsare titusul chirolațel. La mine vine de la mine și la oameni care cunoscui acolo. Nu știu că taifa prota și de apoi oamenii cu care te aduni. Tu chirolațel am cred că am multe oameni cu care mi-adun. Când nu aveam taifă, nu aveam ceva. Taifa, voi zic taifa pupănii părință. Așa este. Matora mea, cu pupăii nu și-a de multul, așa că Borgia Mamari este la părință. Știi că ai un mare borgi, torata streța este mirachiți, o voștini, tu trebuie să mă alargul la ciotla tău. Așa și dar, ca fiorul zburăsc cu armâneaștii, Ica nu știi zburați cu armâneaștii și mi-a întreabă ca fioară, ția, îi zicem ca fioară și zic ca duc armâna mea minte. Cu toate că ved că chirolul să alexeaști și mai agrășim zboară armânești, armânească o zbun ca Astea tot de astea chiro știam bițare, știi, aducerea mintii a zboarelor, voi zic. Așa că avem pistii că cu părinții ca tine, sigura mirachia asta de care spus simte lucrul la românescu, vă duc mai largu și la bărnurile țieni. Ajunsim, mi-a tubitisită, tricoul nestate, nici nu știm când a zbuirat. Tubitisită avem întrebări pișoare, nu te aspare. Prota întrebare este masa ai vărăcântii care mănească țițarii hari mult. Tu te cântiți în armânești. Un lipsea și să aibă hare mult. Ți-l bați tine și vrei să-l bați de zați ori, să-ți împiți o slavă. Zic un cântec armânesc. Nu-i grea întrebarea. Poți să-ți un care ți-ai niprota tu minte, nu-i asti, gaile. Nu știu, nu mai ghini tu minte. Nu ai vără de la Livăd. Cântec de la Livăd. Vlahos este parea care cânta mai mult cântiții de la Livăț. Nu știu, nu ghini torat în minte cana și am parcă... Hai zic armânălea. Hai să zicem armânălea. Așa. De apoi, la altă întrebare este legată de vrămăcarea armânească, țițarii hari. Piperchițuri găsite. Sigura. Este zisiri n-ai mai mulți. De praș. Și astea sunt multe. Cum este pita de praș, ți-o știi tine? Că am văzut mai multe turnii. Cu ție este, mași cu praș și cu alțiva. Are și caș, nu într-o nu. Mași cu praș, mași că să dare pe mai multe peturi. Să dar un petur, mai gros din împadi, dar poți bagă niheamă praș, bagă iara un petur, iara praș și peturii să dar niheamă țărgăsița și de poți bagă un pistalan. Peturile coapte, vrei? Peturile coapte, Și nu are șața care are tumesi, are... Muitură tumesi. Și cu caș tumărzi. Bună va seratura, o năpită de praș. Nu avem, să gram. Și atâta întrebare este legată de ți zbor armânescu, ai mirachi, ți zbor armânescu țarii hari. Firmani, zic, în vine tora tu minte. Ți zbor, nu achi găsi. Firmani. Firmani. Nu-l zici fără până tora, să știi. Mi hărsescu când nu zic că Alex, tricoaunia una sihati, mi-a zburâm multul de proiecte de andrupare cu părați. Avem nădia că vor de-a ține motri Basiașa este cali, de andrăzeare, anchiseare de noi business-uri, noi îmburlăchi, care ați vrei să ziva tu bitesit de motritoria noștri. Zic nici că nu arăți zici nici am înainte, te tineri armâi, ți sunt la susțată, ți aflăm pe altuiva, îi zic că este geni să bagă tot ceva și să ne adunăm malișor un colantul. Adică să ne adunăm malișor, să luăm de ei masivă un care biți țiva în facultate, să știm malișor unde e. Că armâi îți trag un colantul.
După cum ți zici tu la hurhită, pe mine mi-a ajutat mulți armâni. Și mi-a ajutat nu mașchi cu armâni, că armași cu suțată bună cu ei, nu aspașul canul suțata, canul ar suțata cu ei, și zic că poate și alți armâni și eu pot să ajut pe născânță care sunt o hurhită. Tora mai vine și ți tu minte una întrebare, nu ca să ne lăvdăm, că him armâni. Ama diți lucru adraștini cu armâni de învârliga. Ți se pare vărăturli de, cum zic, de hare ți au armâni? Ei au mai multe hări armâni? Poziți unul dau de este hări, ți le-au armâni? De sunt tu zițem ahăt ierbapi de lucru? Multă de ei? Sunt de lucru. Toți sunt de lucru. Când iasă mult cu teadrare, îl bițescu și sunt de el. Așa adrai și pe toți armenii care cunoscui, zisiri că vor să dar un lucru și ațel la drar. Noi zicem, născântiori țem psânii lucruri, dar pe ațele psânii care le țem le adrăm. Dar nu, zicem, nu este te lăvdare este lucru. Zicem, mai de ți ai bănată tine, pântora. Născântiori asta ghine și te alavză. Mașcă pe chirolul țighine de ninte, oamenii te duchească pentru sonică, nu ești ațel care disești și lucrurile care disești că le-a dat. Ma să spui minciuni, ma să... Pe narga te da în parte. Și zborul lui în agonia, numai și la armâni, și la mucani. Perios, Alex, ti mă bete de tora seara, care să avem vor altă întrebare, vă roară, ti vor a este andrupare cu poraz, bati căftăm. Și eu am văzut când a sigur ceva nou a văzut cu Ana văzăm și a văzut la toți, a văzut și la cei tineri că ți vor să dară ceva nou. E datora că zisești, ni se pare mult umușat, să adrăm una damosi cu tinera mai armânească, ți iasi la Consiliul Tinerilor Armâni și cu tine și să află cam mai multe lucruri te este domeniul tu care lucrezi, că iasi sigura disinfertituți. Haristă mult unica onoară și ți zicem, să ne băgăm tu minte lucruri înșate și să libitisim, așa cum zisești. Cum spunem, ați să vrem. Păi să se mult unica onoară, seară bună și ne vedem alantă joi cu altă oaspi. Așa Basiu. Și mai un zbor, ne-aduc aminte doar că fum la un Aradă și fu un fciorți de lucruri la estul, Silviu Zană. Avea de să... Îl țin minte. Îl țin minte. Hiu Armân și Mituchescu, te armâname Mituchescu. Și o luăm atunci, o luăm din minte la toți. Mi-aduc aminte de Andamusația, a fost mult îmșată. Îl așteptăm și el. De multe ori nu l-aveam văzut aproape de armânami. E aproape și el, dar e și el taifă și te-ați mai fu... Este cam azori. Așa este. Seară bună! Seară înșeată să aveți!